Zvonul că bradul primarului ar putea ajunge primul în Piața Marii Adunări Naționale a determinat guvernul să grăbească instalarea pomului țării în centrul capitalei, în timp ce bradul primăriei era reținut la Strășeni. Executivul a adus pomul său în piață. Inițial, cei care îl amplasau nu au vrut să spună de unde este bradul, agresând verbal echipa ProTV. Nervoși, unii care se uitau cum lucrează alții la instalarea pomului s-au supărat când au fost întrebați de unde este bradul. S-a prezentat ca fiind angajat al Mold Silva, cel care a găsit de cuvință să ne răspundă astfel. Ulterior, după ce s-au mai calmat spiritele, domnul de la Mold Silva ne-a oferit un interviu. Aici sunt mai multe organizații care instalează asta. Acum vă zic că el se îmbracă, fiindcă nu poți așa un brad mare să-l transportezi ca să fie, vă zic, integral. Lipsa crengilor de pe bradul adus de guvern a atras atenția trecătorilor. Плохо, что там надрезано, как будто. Представь себе вот так, раз и нету его. Nu prea seamănă brad. Mai degrabă ceva mai verde, mai frumos. Nu știu. L-ați pune? Eu de pildă nu. Important e să-l aprindem de seară, în rând cu celelalte orașe europene și să sărbătorim și noi ca oamenii, să nu dispară peste noapte. Operațiunea de amplasare a bradului în Piața Marii Adunări Naționale a fost coordonată chiar de premierul Zinaida Greceanu. Ar să fie în Piața Marii Adunări Naționale un brad instalat, frumos, simpatic și aprins la vreme. Așa a luat decizia prim-ministru. Bradul guvernului va sta în piață până la sfârșitul sărbătorilor. Executivul nu a anunțat deocamdată câți bani a costat pomul și din ce surse a fost achiziționat.